Bună ziua! Vă salut de la biroul meu de la CERN. Lucram și tocmai am dat peste un articol atât de interesant că am zis neapărat pun mâna pe telefon și împărtășesc cu voi ceea ce am aflat. Și povestea asta drăguță începe cu teoria corzilor, string theory. Acum, teoria asta încearcă să împace două teorii foarte bune pe care le avem, dar care nu sunt compatibile. Și anume teoria cuantică, care descrie lucrurile la scară foarte mică, gen înăuntrul atomilor, și gravitația, care ne explică cum avem greutate, planetele, galaxiile, tot ce e masiv. Și aceste două teorii nu sunt compatibile, momentan. Și una din soluții ar fi această teorie a corzilor, în care particulele sunt făcute din mici corzi care vibrează și de aici se derivă totul. Acum, teoria asta este renumită pentru că e foarte teoretică. Adică nu ne prezice nimic ce noi am putea măsura într-un experiment. Și tocmai se află acum că și-a găsit o utilitate într-un domeniu aparent nelegat de fizică. Și anume rețelele biologice, adică vasele de sânge din corpul nostru sau rădăcinile pe care le formează plantele. Aceste rețele au o anumită formă, o structură care a fost observată, recunoaștem cum se întâmplă, dar nu era explicată matematic foarte bine. Și tocmai să aflu că o echipă de cercetători a reușit să explice cum se formează aceste rețele folosind principii matematice care au fost dezvoltate special pentru această teorie a corzilor. Deci când mai spune cineva de ce studiezi acest lucru, n-are nicio folosință, eu îi dau răspuns, nu se știe niciodată de unde sare iepurele. Și a doua cea mai mare bucurie, citind articolul ăsta, este să văd printre autori pe un cercetător român. Albert Laszlo Barabasi este român-ungur, a studiat în România, a făcut facultatea în România și el studiază rețelele în general și am auzit de el pentru că i-am citit cartea. Are o carte, nu gen manual de fizică, o carte pe care o putem citi cu toții, se cheamă The Formula și este formula pentru succes, dar dovedită științific. Acest domn a studiat felul în care rețeaua de cunoștințe pe care noi o avem, cunoștințe la modul de oameni pe care îi cunoaștem, cum contribuie această rețea la succesul nostru în viață. Și este o carte extraordinară, o recomand tuturor, o să pun linkul în descriere și de asemenea linkul acestui articol. Deci sper că v-am dat o veste bună și începeți weekendul astfel un pic cu o cunoștință în plus și un zâmbet pe față. Vă pup! Pa!